și investit. Astăzi mi-am făcut jucătorul meu. L-am numit desigur Raul. Ăsta. Nu. Raul. Așa. Versus. Mai ăsta. Nu spune Raul că m-am chinuit să fac tot posibil să fie așa. Acum e superstar. Dar numele îi spune Raul. Deci, asta e. De cine arată așa ceva? Son cu alt versus te rog. Ia uitați ce fac. Am apărat-o. Chiar îi facem ceva șmecher. Am apărat-o. Asta? Pum! Pum! Hai să-i tragem una. Hai să-i tragem una. Chiar nu știu dacă vedeți ce facem. Asta e șmecheră. Ia uitați. Cred că e cea mai mică. Bun. Îi tragem din nou. Dai. Și acum, te rog să nu-i obareze. Așa. Asta e mai tare. Mie nu i-am făcut asta. Ciudat. Nici asta. Când mi-a barat-o prima oară, de asta ați văzut. E destul de bun. Putul ăsta care mișcă șmechere. Pum! Ia uitați, și asta îmi place când stângem așa. Ia uitați. Dați-vă și mie ce facem. Doi. Săritură! Hai să reluăm. Hai să facem rost de semnătură. Asta ar trebui să facem rost. Asta da, cred. Destul. Bum! Bum! Hai, păi semnătura! Hai să vedem semnătura, că eu nu știu. Wow! Mamă, ce domn! Vreau să-i facem finisher. Așa are cineva să nu are, te rog. Bum! Au, uite, sunt coaie. Hai că nu. Uite asta. Ia uite-ți. Mama, ador asta. Îl ador. Hai să... Scuzați un pic. Să stai cu minte că o să vină mami, da? Noi plecăm un pic. Da, lasă-mă că filmez. Dați-mi. Scuzați. Am filmat de puțin timp. Prim. Așa. Bum! Hai, cred că m-am luat.
piacere. Bum. Hai! Încă o dată. Încă o dată și altă dată. Oh! M-a parat. M-a parat. Acum aia nu poate să lui. Aici mergi comandă. Deci m-am prins, ții, cu aia. M-am prins. E cu aia. M-am prins aici. Hai să merg cum o dată. De data asta m-a enervat. Ia să tragem. Încă o dată și încă o dată și altă dată. Și încă o dată și încă o dată și altă dată mai bătân. Și-o întors. Doi. Foc. Asta nu-mi place. Să-i facă cineva asta. Dar totuși, aș vrea să-mi văd cum se face. Ia să încerc. Să dăm mai întâi. Îi fac asta. E șmecher. Asta e extrem de șmecher, da. Hai să băgăm. Bă, tu. Ia pleacă. E John Cena, mă, că nu sunt John Cena, mă. Not only is General Adnan crazy, as you alluded to earlier, Kate, but he's also incredibly dangerous, especially when trained by the other members of the Triangle of Terror, Colonel Mustafa and Sergeant Slaughter. Yeah, dangerous and despicable, if you ask me. There's no quit in these guys, but unfortunately, the shoulders are down. And now he goes for it a second time. And he's out of the way. He doesn't want to see this outside the ring. Well, I don't blame him. Keep the action inside the ring. That's where you're going to win this thing. Hai, ia de aici. Mă enervezi. Pum! Oh, man. Hurting the ribs of the lower back. That just takes all of the power out of him. That was a wild strike. Talk about missing the target. Yeah, it looked like it was completely out of desperation. Pum! Oh, once you get out of the ring, anything can happen. You've got exposed steel, concrete, the barricades, and all of it can be used to cause massive damage. And he's heading back in. I can't blame him. Nothing good is going to happen out here on the floor. Pum! Just look at this man. He's all business. And that's the way he has to be if he wants to win here tonight. Avoids the impact there. Here we go with General Adnan. Controlling the tempo. Oh, my shit! From what we've seen in her tonight, there must be serious injury. Okay, this is going to need some serious medical attention. You don't want to get caught outside the ring for too long. What's happened to you? You used to love being outside the ring. Breaking fools off now. If he keeps up this pace, this could turn real ugly real fast. Bine, hai să facem smurtura. That's it. Did you hear how his leg connected? Here we go. He
These superstars looking for victory, looking to build momentum. You're right about that. Momentum is so important in a match. Submission locked in, and this might be it. Nu se poate și nu mă prea ușor. Aici chiar nu se poate. Hai și fac mișcarea asta. Sper să nu mă bareze. M-am văzut cât am filmat.